Sfântul Leon cel Mare, sărbătorit în calendarul ortodox pe 18 februarie, este unul dintre cei mai mari sfinți părinți ai bisericii și un apărător ferm al dreptei credințe. Ca episcop al Romei în secolul al V-lea, el a jucat un rol esențial în lupta împotriva ereziilor, în special împotriva monofizitismului, și a contribuit decisiv la stabilirea învățăturii ortodoxe despre cele două firi ale lui Hristos. Cea mai importantă contribuție a sa în apărarea credinței a fost Tomosul lui Leon, o scriere dogmatică fundamentală care a influențat profund deciziile Sinodului IV Ecumenic de la Calcedon din anul 451. Prin acest document, Sfântul Leon a formulat o expunere clară și profundă a naturii lui Hristos, îmbătând erezia monofizită care susținea că Hristos are o singură fire, cea divină. Pe lângă această contribuție teologică majoră, Sfântul Leon cel Mare este cunoscut și pentru intervenția sa în fața lui Atila, regele hunilor, salvând astfel Roma de la distrugere. A fost un păstor iubitor, un predicator neînfricat și un apărător al unității bisericii, lăsând în urmă o moștenire spirituală deosebită. În acest material vom explora viața, scrierile, învățăturile și contribuția lui la apărarea dreptei credințe, punând un accent special pe tomosul său și rolul său în cadrul sinodului de la Calcedon. Sfântul Leon cel Mare s-a născut în jurul anului 400, în provincia Toscana, într-o familie romană influentă. Încă din tinerețe a dovedit o inteligență remarcabilă și o chemare aparte pentru slujirea lui Dumnezeu. A studiat teologia, filozofia și retorica, fiind format într-un mediu în care tradiția apostolică era respectată și apărată cu tărie. După ce a intrat în clerul bisericii din Roma, a devenit diacon și a slujit sub pontificatul mai multor episcopi ai Romei. Datorită înțelepciunii sale și capacităților sale administrative excepționale, a fost trimis în diverse misiuni diplomatice, fiind recunoscut drept un om al păcii și al dreptății. În anul 440, după moartea episcopului Sixt al III-lea, Sfântul Leon a fost ales episcop al Romei, titlu care, în acea perioadă, nu era încă asociat cu primatul jurisdicțional asupra întregii biserici. În timpul păstoririi sale, s-a remarcat prin predici inspirate, grijă pastorală pentru credincioși și o luptă neobosită împotriva ereziilor. În timpul păstoririi sale, biserica se confrunta cu provocări majore, atât din punct de vedere teologic, cât și politic. Erezia monofizită, răspândită de Eutihie, susținea că Hristos are o singură fire, cea divină, negând astfel realitatea umanității sale. Nestorianismul, condamnat la Sinodul al III-lea Ecumenic din 431, încă avea influență în anumite regiuni, creând confuzie teologică. Imperiul Roman era în declin, iar presiunea popoarelor migratoare, precum hunii și vandalii, amenința stabilitatea cetăților creștine. În acest context, Sfântul Leon cel Mare a trebuit să fie nu doar un teolog puternic, ci și un diplomat înțelept, capabil să mențină unitatea bisericii și să apere credința ortodoxă. Tomosul lui Leon este o scriere dogmatică esențială în care Sfântul Leon cel Mare explică cele două firi ale lui Hristos, divină și umană, unite într-o singură persoană, fără confuzie, fără schimbare, fără împărțire și fără separare. Această formulare a devenit fundamentul definiției dogmatice adoptate la Sinodul IV Ecumenic de la Calcedon din anul 451. În acea perioadă,
Monofizitismul promovat de Eutihie și Dioscor al Alexandriei era o amenințare serioasă pentru unitatea bisericii. Sfântul Leon a scris tomosul și l-a trimis împăratului Marcian și împărătesei Pulheria, cerând convocarea unui sinod ecumenic pentru clarificarea dogmelor. Sinodul de la Calcedon a primit tomosul lui Leon cu mare respect, iar Sfinții Părinți prezenți la sinod, după ce au analizat tomosul, au afirmat: Petru a vorbit prin gura lui Leon. Prin acest tomos, Biserica Ortodoxă a reafirmat învățătura despre cele două firi ale lui Hristos, condamnată de monofiziți, păstrând astfel tradiția apostolică și învățătura Sfinților Părinți. În anul 452, Roma era amenințată de invazia hunilor conduși de Atila. Într-un gest de curaj și credință profundă, Sfântul Leon cel Mare a mers personal înaintea lui Atila, însoțit doar de câțiva clerici, și l-a convins să nu atace Roma. Această minune diplomatică a fost interpretată ca un act providențial, demonstrând astfel influența și autoritatea spirituală a Sfântului Leon. Sfântul Leon cel Mare a lăsat în urmă peste 100 de scrisori dogmatice și aproape 100 de predici, în care explică taina mântuirii, harul lui Dumnezeu, importanța unității bisericii și viața duhovnicească. Învățăturile sale subliniază importanța smereniei și a luptei împotriva mândriei, rolul rugăciunii și al postului în viața creștinului, necesitatea păstrării învățăturii apostolice și, nu în cele din urmă, dragostea lui Dumnezeu manifestată prin întruparea lui Hristos. Sfântul Leon cel Mare rămâne un exemplu de curaj, înțelepciune și credință profundă. Prin tomosul său, el a apărat ortodoxia, iar prin viața sa a demonstrat ce înseamnă să fii un adevărat păstor al bisericii. Să ne rugăm Sfântului Leon cel Mare să ne întărească în credință și să ne ajute să păstrăm cu tărie dreapta învățătură a Bisericii Ortodoxe.